părinte. Și după ea, ca să vă prezint, da, pot să încerc să vă văd un pic mai tare. Mulțumesc. După ea, ca să vă prezint, a plecat ca idee undeva în februarie anul trecut. Noi ne jucam ca la model de și cu prietenul meu Sergiu și a venit întrebarea dacă am putea să punem un aparat foto pe un aeromodel și să realizăm poze de sus. N-a fost foarte complicat într-o primă fază, dar încercând să obținem rezultate mai bune, lucrurile s-au dezvoltat și am ajuns la ceva ce are să semene cu ceea ce vedeți în imaginea de acolo. E destul de simplu, o configurație aerodinamică de greutate ușoară, deci se încadrează în categoria aeromodele. Conform legislației în vigoare, trebuie să o vedem în permanență, deci nu poate vedea decât la vedere. Este pilotată folosind o telecomandă normală, la fel cum se folosesc la aeromodele, însă are la bord un pilot automat și cu această telecomandă se poate comuta în diverse moduri, pe manual, pe stabilizat sau pe automat, în mod în care urmărește punctele care au fost definite. Așa cum vedeți acolo, motorul am pasat în partea din spate pentru a lăsa partea din față, partea de bord, special pentru cameră, pentru a nu influența vizibilitatea acestea. Pe de altă parte, nu se vede foarte bine în imagine, dar tot bordul acela ogival se rotește, are stabilizare de rubiu, ceea ce ne permite să păstrăm camera aproape orizontală, cu câteva grade eroare. Mie îmi pare să încep cu începuturile și e interesant de care a început aviația. La sfârșitul secolului XIX, în Germania, Otto Lilienthal zbora pe la 1891 un fel de planor construit din lemn de salce și pânză de bumbac. Semăna poate o pasăre, dar ca principii de altaplanul din ziua de astăzi se apropie foarte mult de ceea ce propuse Otto Lilienthal. Nu avea motor, a legat pe deal și zilea de la vale și așa reușea să facă primele zboruri. A patentat acea invenție a lui și pe la 1895 publica o lucrare în care trata zborul păsării, aripa păsării, profilul aerodinamic și cum anume putea fi folosit pentru zborul omului. Frații Wright, de care ați auzit, au zburat la 1903, și, practic, ei au citit cartea scrisă de Otto Lilienthal, au aplicat ceea ce au găsit acolo, au pus un profil aerodinamic. E adevărat, au făcut un biplan, un monoplan și, în decembrie 1903, au reușit să facă primele zboruri. Ceea ce l-a diferențiat pe Buia, cu care mai târziu, a fost faptul că n-a folosit o catapultă. Avionul i-a zburat singur, adecuat, cu mijloace proprii de la bord. Și, apropo de tenta Eco din ziua de astăzi, motorul cu care funcționa avionul lui Traian Buia era un motor cu dioxid de carbon. Recorduri, premii, competiții. Aviația nu avea nicio utilitate în vremea respectivă. Omul reușit să se zboare, era foarte interesant, trebuia susținut. Atunci au apărut competiții, s-au pus în joc premii substanțiale, și așa a apărut primele recorduri de înălțime, de distanță. În 1908 a fost instituit un premiu pentru cel care reușește prima traversare a canalului Mânecii. Nu s-a reușit în 1908, dar în 1909 Louis Blériot a traversat canalul Mânecii. E interesant, a zburat cu o viteză medie de 72 de km pe oră, o distanță de aproape 40 de kilometri, a durat 36 de minute și jumătate, a plecat din Franța și a aterizat pe pasta engleză. A fost un record deosebit. La noi, în 1910, Orel Vlaicu zboară pentru prima oară cu avionul conceput și construit de el. Și apropo de competiții, în 1912,
în Austria, la Viena, la Asper, acolo unde este astăzi aeroportul internațional al Vienei, a avut loc o competiție internațională, unde a participat și Aure Blaic. Au fost probe de îndemânare, probe de aterizare la pământ fix, probe de viraje. Și Aure Blaic a câștigat competiția. Unul din concurenții de atunci e mult mai celebru decât Aure Blaic, se numea Roland Garros. Prima utilizare militară de la noi cu aeronave îi aparține tot la Aure Blaic și a fost vorba de niște zboruri de observație, iar apoi a încercat să lanseze din avion niște obiecte care să lovească la nume punct fix. Partea asta de observație și recunoaștere e interesantă, pentru că seamănă cu ceea ce am făcut noi și ceea ce se întâmplă în ziua de astăzi. Imaginea de sus, din avion, este mult mai cuprinzătoare decât cea de jos. Atunci, în timpul primului război mondial, erau trimise avioane cu un singur pilot pentru a observa trupele inamice. Mai târziu, împreună cu pilotul, mai zbura încă un navigator care eventual avea și o hartă și chiar își nota pe harta ceea ce se întâmpla. Au mers și mai departe și așa cum vedeți în imaginea de acolo, au ajuns să pună și niște camere foto și să aducă imagini de acolo. După al doilea război mondial, s-a extins foarte mult utilizarea civilă a aeronavelor. A început transportul de pasageri, cursele nu erau foarte regulate. Transportul, în schimb, de poștă este cel care a generat curse regulate, așa cum noi știm din ziua de astăzi. Și e interesant că suntem aici la geografie. Este o companie celebră, Aeropostal, în anii aceia, care a început să lege cu servicii poștale regulate Franța, de Nordul Africii, de Estul Africii și mai târziu, de Estul Africii, pardon. Și mai târziu a ajuns până la Buenos Aires și dincolo de Anticorvilie. Și imaginați-vă că la jumătatea anilor 20, o scrisoare parcurgea din Franța până în America de Sud câteva săptămâni cu vaporul, iar transportată cu avion ajungea mai puțin de 48 de ore. Plicticos poate ce v-am spus, dar are legătură cu ce se întâmplă astăzi în materie de UAV, Unmanned Aerial Vehicles. Primele zboruri. Acea urâtă, famată bombă germană V-1 a fost practic primul avion fără pilot. Din păcate a făcut multe victime umane, dar principiile care au stat la baza construcției acelei aeronave fără pilot sunt principiile care se folosesc și în ziua de astăzi. N-avea nimic electronic la bord, avea motor pulsoreator și folosind niște sisteme inerțiale absolut empirice, reușea să ajungă de pe continent până în Anglia. Apropo de premii, apropo de competiții, exact ce s-a întâmplat acum 100 de ani cu dezvoltarea aviației, se întâmplă astăzi cu dezvoltarea aeronavelor fără pilot. Nu vorbesc neapărat de cele militare, fiindcă acolo e o altă zonă. În schimb, în zona civilă există competiții între universitățile din Statele Unite, din Canada, din Australia și din Europa. Există premii puse în joc. Exact ceea ce se întâmpla acum 100 de ani cu aviația generală se întâmplă astăzi cu aeronavele fără pilot. În materie de utilizare civilă aveți jos, în dreapta, un controller de la un pilot automat comercial care costă undeva sub 10.000 de dolari și care cântărește 28 de grame. În materie de modele, greutatea e un lucru foarte important. Iar în partea din stânga jos, vedeți un Raven, este un, practic o dronă militară a armatei americane. E o dronă care are oarecum similar, ne-am inspirat și noi, evident, motorul dispus în partea din spate și partea din față rezolvă cu senzor și camere foto și camere video. Cântărește în jur de 2 kg și practic e purtat în spate de un soldat american și lansat de el în timpul de luptă de unde are nevoie.
partea open source, ne-am orientat către un produs automat open source. Ca diferență de cost față de cel care l-ați văzut anterior, e undeva între 5-10% din costurile unui autopilot comercial. În stânga sus, pe aparață, probabil cel mai vechi proiect care există. E un proiect, în general, la nivel universitar. Există mai multe modele de autopilot. E open source absolut. Există schemele de principiu, există informații despre toate componentele electronice, despre tot senzorii care se folosesc. Există open source, de asemenea, și schema de circuit imprimat. Problema care noi ne-am pus-o, nu suntem electroniști și trebuia să plecăm de la zero și să-l și construim. Se găsește foarte greu și are mai multe variante și subvariante. În mediul universitar se folosește pentru că studenții învață și să-l construiască. Noi, practic, am început și continuăm deocamdată la nivel de universitate de garaj, așa că am mers către alte opțiuni. ArduPilot. ArduPilot e cunoscut și ca Ardu MegaPilot. Îl găsiți pe internet. Practic, în spate sunt Chris Anderson și Jordi Minos. Sunt pe site la Do-It-Yourself Drones. Este tot un pilot automat open source. Există, de asemenea, și partea de hardware open source, însă ei și produc. Și atunci pentru noi a fost foarte ușor să ne orientăm către așa ceva. Drone Pilot, în partea din dreapta sus, e o implementare similară oarecum cu cea americană, dar a unei singure persoane, Tom Pike, e europeană, e în Belgia, n-are în spate infrastructura unei firme de dimensiunea celor din America, însă se descurcă foarte bine. Iar jos, UAV Development Board, e o placă ce se află mereu în dezvoltare, construită la inițiativa lui Wilfred Verlani și comercializată de către unul dintre cele mai mari magazine de do-it-yourself, Sparkfun. Ca părți componente de bază ale unui asemenea pilot automat, vreau să semnalez faptul că există la propriu fiecăruia un sistem de senzori cu 3 giroscoape și 3 accelerometri. Opțional, în general, mai există barometru cuplat cu un senzor de temperatură. În general, la elicoptere se folosește și un magnetometru. Și toate au capabilitatea de a se lega la un GPS. De fapt, GPS-ul e cel care le dă informația de poziție în spațiu. Informația venită de la barometru le spune de obicei, le dă informații despre altitudine. Informația de altitudine dată de GPS, în general, nu e folosită pentru că nu e suficient de corectă la viteza la care zboară acestea. Primul lucru care am avut de hotărât a fost cât de grea să fie jucăria. Aveți două variante, nu? Mai mult sau mai puțin comerciale sau militare, dar regulul din dreapta armate americane e de fapt un pic mai mic decât ceea ce am construit noi. E vorba de infrastructură. În momentul în care ai bugetul necesar pentru a-ți construi o logistică necesară unei decorări bazate pe catapultă, poți să duci și catapultă cu tine. În momentul în care, de fapt, vrei ca totul să fie cât mai simplu și mai eficient, trebuie să te hotărăști la o greutate maximă de zbor pe care poate să o aibă aeronava. Nu putem lansa din mână aeronavă peste 5 kg greutate. Sensibilitatea la atmosferă turbulentă e legată, în general, de încărcarea alară, de raportul între greutatea aeronavei și suprafața acesteia. Noi, de exemplu, zburăm cu încărcarea alară de 60 de grame pe decimetru pătrat. Asta înseamnă 6 kg pe metru pătrat. Cu cât această încărcare alară este mai
mică, cu atât aeronava respectivă va fi mai sensibilă la turbulențe. Probabil toți ați simțit în cursul zborurilor efectuate cu avioane comerciale în anumite momente în care avionul tremură, se scutură. Soluția ideală ar fi fost să folosim o încărcare largă de cam ca MiG-ului 21, adică ceva de genul 350 de kg pe metru pătrat și am fi decolat la 300 de km pe oră. Ne putem să facem asta, suntem limitați la folosirea aeronava în general dimineața sau seara. Atmosfera turbulentă are foarte mare legătură cu nivelul de insolație existent și cu nivelul de umiditate care există în sol. Solul este cel care încălzește aerul, aerul umed este mai ușor. Odată încălzit se va ridica, dacă undeva se ridică într-o altă parte trebuie să coboare, mai există și curenți orizontali și lucrurile devin interesante. Autonomia are legătură și cu legislația existentă. Atât timp cât noi trebuie să zburăm la vedere, nu putem spune că am construit aeronavă capabilă să zboare 40 de km și că de fapt trebuie să zburăm 500 de metri stânga-dreapta. Însă, a construi o aeronavă cu autonomie de 5 minute, practic ar însemna să zborăm prea puțin, să adunăm prea puține informații în cursul unui singur zbor. Sper să înțelegeți ce desene am făcut aici. O să mă refer la cel din dreapta. La cel din dreapta, dacă pomiți, de jos în sus. O să vedeți o succesiune de dreptunghiuri care practic ar vrea să simuleze imagine fotografice care le putem noi obține. Cele care sunt orientate perfect vertical ne arată situația ideală în care vântul este zero. Avem o suprapunere de 50-60% pe imagini și vedeți imaginile cum urcă de la stânga în sus și după aceea cele care coboară. În momentul în care există vânt lateral, orice aeronavă va zbura cu contra derivă. Practic va trebui să zboare cu botul în vânt. Și vedeți caroiajele înclinate și vedeți diferența de înclinare, pentru că în permanență aeronava trebuie să zboare cu botul în vânt. Aici am avea un vânt din dreapta, iar nivelul de suprapunere scade semnificativ, ceea ce va însemna că vom avea dificultăți la alinierea acestor fotografii. Motiv pentru care, în funcție de situația de la fața locului, suntem un pic flexibili și încercăm să ne orientăm să avem vânt de față-spate. Acum, aeronava noastră, în general, zboară la o viteză de 50 de km pe oră, la o înălțime de 150 de metri, iar fotografiile care le facem au o cadență ceva de genul 3 secunde. În funcție de viteza vântului, durata de zbor crește. Acolo pe grafic vedeți pe axa Y viteza vântului în metri pe secundă, iar pe axa Y durata unei linii de 800 de metri, da? Cu roșu vedeți linia cu vânt de spate, cu albastru linia cu vânt de față, iar cu galben, practic, zona dus întors. Dacă vântul e zero, avem estimat 2 minute în care parcurge acei 800 de metri, 800 dus, 800 întors, n-am ținut cont de partea de viraj. Observați cât de ușor scade partea de vânt cu spate, odată cu creșterea vitezei vântului. Practic e nesemnificativ. Nu ne influențează durata de zbor. În schimb, vedeți că la viteză de 10 metri pe secundă, durata în care execută o linie dus-întors, practic ajunge la 4 minute. Se dublează. În condițiile în care am putea să acoperim zboruri o suprafață de 100 de hectare într-o jumătate de oră, acea suprafață are nevoie de o durată mai mare. Durata mai mare înseamnă acumulator mai mare, greutate mai mare înseamnă viteză mai mare, motiv pentru care suntem limitați de condițiile de vânt. Stabilitatea pe traiectorie se leagă în general de
faptul că e, în general, greu de corelat un algoritm care să fie capabil să zboare suficient de corect în linie dreaptă pe vânt față-spate și la fel de corect cu vânt lateral. Noi n-am reușit să vedem niciun fel de implementare până acum, sperăm că în viitor, un algoritm care să fie suficient de robust și să se descurce bine pe vânt lateral. Odată lansat, vă rog frumos, face poze, își face treaba, cum spunea Antoine de Saint-Exupéry când bura, e la fel ca țăranul care își are o gouă, numai că el are pe cer. Exact așa face și aia la noastră. Are. Da, odată terminat zborul, trebuie să vină la aterizare. Manual. Practic aici o să vă spun de faptul că toți piloții automați, în general, au minimum 3 regimuri de zbor. Regim manual, în care practic se zboară exclusiv din telecomandă. Regim stabilizat, în care se zboară în continuare din telecomandă, dar pilotul automat intervine și stabilizează zborul. În așa fel încât pilotul nu trebuie să compenseze eventuale devieri de la curs sau înclinări datorate turbulenței. Asta o face pilotul automat datorită elementelor de stabilizare. Pe automat, nu face nimic altceva decât să urmărească trecul care a fost predefinit. Și în aviația mare se încearcă și există sisteme capabile să aterizeze un Airbus sau un Boeing în regim automat. Dar nu o să vedem de grabă un asemenea avion fără pilot la bord. Ăsta e și motivul pentru care și noi, în general, preferăm aterizarea pe manual. Niciun alt fel de sistem nu suplinește 100% un pilot cu experiență. Aici, Sergiu, colegul meu, are rolul determinant. Cu parașuta ne-am jucat și noi. Ceea ce vedeți acolo e o implementare în proiect comercial, dar parașuta e pusă de client. Și asta din cauza terenurilor de aterizare foarte dificil. Persoana respectivă face fotografii în taigaua finlandeză, și pe acolo, printre copaci, nu prea are spațiu de aterizare fezabil. Și atunci a implementat o parașută. Însă, în cursul iernii trecute, o dronă militară elvețiană a aterizat pe aeroport cu parașută, în regim automat. Parașuta a ieșit, dar a rămas fuior. Zona respectivă s-a trântit de pământ și a luat terenul de aterizare, se spune că echipamentele de la bord au rămas intacte. Și parașuta poate avea propriile erori. Aterizarea pe automat e foarte bună atunci când există spațiu suficient și când se ține cont de mai mulți factori. În ianuarie am avut un zbor undeva în regiunea Câmpia-Turzii, la minus 8 grade afară. Temperatura mașinii era câteva grade plus. Zborul s-a efectuat cu succes, am ales să nu aterizăm automat, până la urmă e un hobby, ne face și plăcere să pilotăm aeronava respectivă. Am pilotat-o și aterizat manual și uitându-ne pe înregistrările de zbor, am constatat că la aterizare înălțimea era de minus 9 metri. Senzorul de presiune e puternic influențat de temperatură, corecția respectivă n-a fost făcută. Dacă se făcea pe automat, aterizarea era cu 200 de metri mai încolo, zona unde era arieșul. Deep stall plus airbag. Deep stall e o angajare profundă a unei aeronave. În general, aeronava rămâne limită de viteză cu botul pe sus, datorită poziției centrului de greutate și a centrului de presiune, că va coborui imediat botul, va lua viteză și se va putea redresa. Deep stall e o angajare la care botul nu mai cade. Vedeți acolo unde este airbag-ul galben, în spate profundorul ridicat la o valoare de peste 40 de grade, aeronava rămâne în permanență cu botul pe sus și vine într-o situație oarecum parașutată. O ajută la stabilitate și faptul că are un umbietru pronunțat, însă varianta de airbag are și erorile respective. Poate fi cu un padron cu aer comprimat sau cu dioxid de carbon, dar s-au întâmplat cazuri în care s-a umflat la altitudine, era fisurat și până când a ajuns jos nu prea mai era nimic în acele airbag.
am văzut și soluții în care practic se folosește un mic ventilator axial și practic funcționează acel airbag ca perna de aer a unui vehicul pe perna de aer. Este în permanență ținut la presiune joasă de un ventilator care funcționează. Baliză sonoră și radio. Se poate întâmpla să aterizeze într-altă parte. Dacă e aproape, de genul 50 de metri, îl putem auzi. Dacă e mai departe, o baliză radio e necesară. Camera foto trebuie să fie, în general, de dimensiuni reduse, de greutate mică. Însă, cum probabil ar plăcea americanilor să spună, dacă vrei o cameră foto mai bună, ia-ți una cu senzor mai mare. Dacă vrei o cameră și mai bună, ia-ți o cameră cu senzor și mai mare. Contradicția de a avea o cameră foto mică cu senzor mare și la un preț decent e destul de dificilă. Unul din lucrurile importante în fotografierea aeriană e faptul că noi ne depasăm în permanență față de subiectul pe care îl fotografiem. Apare acel motion blur. Metoda cea mai simplă e să avem un timp de expunere mare. De aceea, senzorul e bine să fie mare. Altfel, fotografiile vor fi de calitate cu atât mai bună cu cât înălțimea de zbor este mai mare. Iar faptul că avem stabilizare de ruliu, ceea ce ne permite să rămânem pe traiectorie și camera să rămână în permanență orizontală, ne-a ajutat foarte mult. La început n-am avut asta și am ajuns ca după ce am implementat soluția de stabilizare de ruliu a camerei să avem fotografii foarte bune chiar și pe zonele de viraj. Pentru că am limitat pilotul automat să nu dea voie aeronavei să se închide mai mult de 40 de grade. Programabilitate. Există camere gen Canon, există un Canon Hacker Development Kit, prin care se poate schimba firmware-ul de pe cameră, se face temporar, doar printr-un SD card, și acolo pot fi implementate mici scripturi prin care se impune anumite condiții camerei. Protecție. Faptul că are un obiectiv care iasă cu 2 cm și jumătate, noi pornim în timpul zborului, camera își face partea de fotografie, s-a terminat zona de fotografiere, oprim camera prin intermediul unui servomecanism, se retrage suficient de în interior aeronavei, putem ateriza în condiții de siguranță fără a periclita, practic camera e cel mai scump element de pe aerodromul nostru. GPS. Sunt camere dotate cu GPS, există oricum GPS dotat cu autopilotul. Problema principală care am întâmpinat cu noi e faptul că informația din exif-ul imaginii este la nivel de secundă. Noi putem avea 4-5 informații GPS pe secundă. Zburăm cu 15 metri pe secundă, practic putem avea o eroare suficient de mare. Practic, colegii au văzut că nu e extrem de important, e mai important să existe repere la sol la care să le știm poziția corectă. O schemă simplă, cum arată lucrurile care sunt la bord. Ceea ce vedeți acolo în albastru, deci parcă e mor. E ceea ce e în plus. Există jos stația de telecomandă RC, receptorul asociat, o baterie care este legată la controlul motorului, servomotoare pentru toate elementele aerodinamice. În plus, acest pilot automat este cel care intervine peste informația de la receptor și comandă toate servourile de comenzi, atât servourul de stabilizare de cameră, precum și servourul de pornire și oprire a camerei foto. Are informația de la GPS de poziție, iar acel XB este un modem în 2,4 GHz, practic funcționăm oarecum similar cu cel de la Formula 1, avem telemetrie separată în laptop, putem vedea informații privind poziția, viteza, înălțimea, direct pe hartă și putem să și schimbăm programul de zbor în timpul zborului. Aici vedeți ceea ce se numește un Ground Control Station. Aici vedeți la Lone Pilot. Practic, vedeți exact cum merge tractorul pe arătură. Aici vedeți informația de final, înainte de aterizare. În partea din dreapta se văd informații privind girorizontul, înălțime, tensiunea în baterie,
cât sateliți vede GPS-ul. Vedeți un grafic de altitudine. Aici vedeți că scade în permanență, pentru că am fost undeva pe Valea Ieșului, unde diferența de nivel era de aproape 200 de metri. Și atunci am conceput un plan de zbor în scări. Prima linie a fost la înălțime mai mare și după aceea tot am coborât. Vedeți mai multe blocuri. Decolare, stand-by, camera triggering și zona foto. Ele sunt definite ca blocuri de scripting în partea de navigație și noi, în general, decolăm manual sau automat. După aceea intră automat în regim de stand-by. Îl ținem 1-2 minute, verificăm că paralelele sunt în regulă. După aceea dăm drum cu camera triggering, se duce și face treaba. Revine tot în stand-by și aterizăm automat sau manual. Partea de parașuta am încercat-o. E oarecum neconcludența noi. Probabil că vom merge mai departe în cursul anului acesta. În concluzie, e mic. Are o învergură de 1,80 m. Aripa e detașabilă și se desface în bucăți. Are o masă de 2,5 kg. Durata de zbor medie de 40 de minute. Și stabilizarea de rulio a camerei e unul cel mai interesante funcții pe care le are și care funcționează.